Maia și bunicul. Maia este o fată tare drăgălașă, dar iarna aceasta s-a întristat. Se pare că își dorește zăpadă multă și cei mai mari fulgi care au existat. E deja decembrie și nici urmă de nea sau gheață. Totul este gri și ce se vede în jur e ceață. Se uita pe geam de dimineața până seara, lipindu-și de sticla rece mutrișoara. Mai erau 5 zile până la Crăciun, dar încă visa la un om de zăpadă grăsun. Într-o zi, pe la prânz, a venit în vizită al ei bunic. Maia, dragă, de ce ești așa de tristă? A întrebat. Oare ce rău în lumea asta s-a întâmplat de te văd mereu cu capul plecat? Bunicule, sunt tristă tare, fiindcă iarna nu e iarnă. La noi acum maxim plouă de toarnă. Și eu îmi doream o amintire, ca în poză, în povestea de îndrăgostire. Bunicul o privea perplex, pierdut, buimac. Și într-un final a chemat aproape cu un semn din cap. Maia, ce poveste de îndrăgostire? Ai să-mi dai vreo știre? Atunci Maia a scos poza din rucsac și bunicul i-a văzut chipul mic posac. Aici sunt părinții tăi când s-au cunoscut. Ajută-mă să pricep că sunt pierdut. Tataie, mama și tata când s-au cunoscut era o iarnă ceva de vis, greu de întrecut. Și tot ce-mi doresc eu acum de Crăciun e să refacem poza, toți trei, să o recompun. Bunicul a înțeles dorința nepoatei și din fire vrea să facă tot ce poate. Să o vadă mereu cu zâmbetul pe buze, fericită. Chiar să facă rost de nea, să fie mai împlinită. În dimineața de Crăciun, bunicul a venit din nou în vizită. A adus portocale, biscuiți și o curte înzăpezită. Da, da, ai auzit bine. În grădină era nea albă, iar la vederea ei Maia uimită se holbă. A nins, a nins, a strigat ea fericită și-a luat cioaca și telefonul era pregătită. Haideți cu toții să facem o poză în zăpadă, să avem o amintire și să o punem în ramă. După ce s-au întors în casă, și-a strâns bunicul în brațe. Mulțumesc, tataie, ești a mea feblețe. Știu că neaua nu era adevărată, că era decor, dar nu știam despre tine că ești așa bun regizor. După 2 săptămâni, fotografia era înrămată și Maia o admira zilnic pe perete montată. Crăciunul ei a fost perfect și știa că ceea ce contează sunt amintirile care din dragoste debutează.